Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Fishing Planet. Da, acest episod este în loading screen, deci se va încărca 5 minute. Durează până se încarcă, va trebui să aștept. Da, va trebui să mai aștept puțin. Da. Durează până se încarcă, durează... Au, ce mult durează. Uitați abia cum s-a încărcat. Da, și acum o să dau mai încet melodia că se aude în urechi foarte tare. Sau ai Return to Game și Go Fishing Planet. Da, și acum o să mă întorc eu și o să mă duc aici și o să dau la Vogler în partea aia. Așa. Vreau să dacă pot să prind acolo ceva, că știu că acolo dacă dai o să ai pește, o să prinzi un pește. Sau poate că nu numai unul, ci doi. Opa, deja au tras un pește mare acolo. Opa. Acum văd că nu e mușcat peștele. Da. Nu e bine să dau acolo, nu e prea fain acolo să dau. Deci o să dau în partea undeva. Așa, o să dau în partea aia undeva. Așa. Și o să trag așa încetul cu încetul, că sigur o să prind un peștișor. Așa. Așa. Hai da, peștișor. Peștele nu vrea să fie prins. Cam trage de plută, deci nu vrea. Nu vreau peștele să fie prins. Da, așa cum să dau pe aia altă unghiță să văd și pe aia cealaltă. Uitați-vă. Asta este foarte upgradată de la mulinetă, dar degeaba că nu o să prind nimic cu ea, pentru că nu cred că o să tragă cu unghița asta peștele. Și dacă am pus row din ăsta bun. Așa o să las la 8 metri. Mi se mișcă acolo jos o bucată, acolo să arată că trage, atunci dacă trage prins, da, până acum nu trage nimica. Nu vrea să tragă, dar stați puțin că am pus la carne de peștișor mic și trebuie să dau la 2 metri de jumate, că altcumva nu pot să prind nimic. La 2 metri din trești trebuie să dau. Așa. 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 Și acum o să... Nu, acolo nu am dat, am dat bine partea undeva acolo. N-am dat bine deloc, o să dau direct în față. Bine. Fuck that, what the fuck you, man. Așa. Și acum o să văd eu. Că văd cu unghița, cu asta, cu... pluta asta nu trage și o să pun una mai ovală câta. Puțin mai ovală. Așa. Așa. Și o să văd toate. Ai cum poți să le iei
Foarte fain că poți să ți le iei și să le pui tu în peacul tău cum vrei tu. Și poți să-ți cumperi și șapcă dacă vrei. Da, acum o să dau aici la inventar. Și am schimbat puțin perspectiva. Adică am schimbat pluta, dar să nu stea jos. E de rău dacă stă jos pluta. Este urât de tot. Da, așa. Opa. Deja văd că trage peștele. Sau nu trage, trebuie să dă la 7 metri. Și acum cred că se simte dacă trage. Da, acum se simte. Acum chiar... Da, acum trage. Opa, o tras. Și l-am prins. L-am prins pe somon. Ăsta e un somon din ăla mai mare, puțin de 1 kilogram, cred. Uitați-l cât e de mare. Somonul este foarte mare, uitați-l, vă puțin la el. Cât de mare este el și stă la fund, ce-o mâncat. Cărniță, el de ce mănâncă cărniță din aia, mai am 4 cărnițe pentru el. Pentru acest somon foarte afumat, somon afumat. Da. Și inventoriul este, da, open the menu. Da, nu poți să dai open the menu. Ok, o să dau inventarii. Inventar. Ok, o să dau inventar și o să intru la... mai. Ok, aha. Și o să intru să văd aici niște chestii faine la asta. Mapa original map, uitați-l aici. Deci pot să aleg zona asta, dar în zona asta se agață tot timpul. Undița, deci niciodată nu o să aleg zona asta, să nu ziceți cum am zis. Zona asta este o zonă în care ți se agață undița și este enervant când vezi undița ta agățată așa, fără niciun motiv. Ți se agață fără motiv și este rău. Cum intră în random room? Uite așa. Eu am apăsat random room și aceeași treabă e. Random room e aceeași treabă. Dar eu vreau un backpack să intru puțin în shopping. Mood Vetter de Rave the Shop. Raver Shop. Și o să cumpăr de aici niște chestii, dar văd că nu e. Premium Shop. Sale. Nu. Deci nici noi, nici sale nu. Nimic. Așa. Și o să cumpăr biluțe din aștia, cred. Ok. Din asta este mai scump aici decât în house. Dacă mă duc la house, o să văd mai ieftin aia. Ovală, uitați-vă aici, ovală, cubii. Deci aștia le-am, sim, ovală, chestiile astea le-am. Deja le-am. Tools, equipment, Lines, the mono 0,12 mm, mono, nu știu ce, da, astea sunt nailoane, nailoane înseamnă. Mini spin de 1200, mini spin 180 sau 800. Și aici am 190, value spin 190 aici, uitați, și o am pe a mai bună care am avut-o și mai de mult. Și văd că nu m-a ajutat la nimic încă. Că am prins puțin pești cu ea. Deci, n-am prins foarte mult. Deci, viermi, uitați-vă, am viermi. Din astea am core, n-am, din alea n-am. Deci astea 3 nu știu de ce le-au pus. Le-au pus random, inventori, adică. Și toate. E butul la toate așa. Da, reboot-ul la toate aici, uitați. Și vreau să mă uit și la astea, stați puțin că să da. Nu mai filmează, ok.
Dar cam asta a fost și pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru like-uri care o să lăsați dacă vreți și pa, pa! Nu